Că la carte, nu știu ce mașină era, că vezi? Trebuie atât, așa că cine te dai, că era nefață. Și eu dar știu că era nefață. Dar, bă, eu sigur că, eu sunt conștient că n-am vorbit urât. Era nevastă la aia. Era nevastă? Aha. Nu știu, nu poate, dar vei tu una cu... Nu era mă, Prinde? Bă, nu știu, nu pot să zic orice, nu văd. Nu e rămân nevastă. Așa. Hai, România! Și acum începem cu Dalea, cu fantastic. Asta Îmi pare rău, dar dacă asta e dacă conduci. nu e bine că nu e mașină. Băi, tu nu vezi că putea toți de la Chepura, tot spune pe șoferi. Dar stai că acum ești cu minte. Tu ești cu Dinamo? Mâine nu-i cu Dinamo. Acum fără mișto, că nu mai vorbim. Tu nu ești cu Dinamo? Ne poți să duci pe stadion, că... Păi, eu mai sunt că l-am scăpat pe eu la Lene atunci, dar sau ce să cu polițai. Eu eram singurul stres. Băi, era tu nu știi, mă? Director tu, ligă. Eu n-am tras, mă, că nu pot să mă cheltă pișionată și n-am dat în loc de... Cunec ce pot să dorm metrou, că am zis că sună pe... La fiecare stație de metrou. Nigru, prinde? Dă-i mai sus. Cu digă cum să te-am aruncat cu șeaua, că vezi că asta e... Vedeți, îți brăcăm. Ai cum, ai uitat. Păi, am uitat, Righe. Bă, mă, ne-am întors, ne-am dus la puponierul. Era pistoiat, bă, da, păi nu se calificase bine, mă. Mamă, ce-aș mai bea o bere. Adriane, ai ceva de vândut, mă, pe la mașină? Uite-mă, ăsta, nu mă acolo băcat cu mine, cu mine. Băi, să ajungă mine să da mama furicura în cap. Dar puțin are necat. Azi, dacă fi pe usul, te-ai făcut o glumă cu frații. Eu? Ce glumă? Bine, o să eu știu, pă, iată. Bine, o da, nu acum. Băi, chef, să vedeam la Tima, dar era pocă non-stop. Ce este, frate, mă, băi, să de bă, vezi, sau cât să vezi, să... Tu era zi, băga, bă, să... Asta, bă, asta e de... Vede, bă, da, și că... Asta e ăla care mi-a zis, da. Eu cred Și la Maia, că mă băgam, dar n-am nici trebuie. Și unde ești? Știi cât e 400? Am văzut o dată la direct. Păi da, dar...